La Pașa vine un arab cu ochii stinși, cu graiul slab. Sunt pașă, neam de beduin, și de la Babelmante vin să vând pe El Zorab. Arabii toți răsar din cort să-mi vadă roibul cum îl port, și-l joc în frâu și-l las în trap. Mi-e drag ca ochii mei din cap și nu l-aș da nici mort, dar trei copii de foame mor. Uscat e cerul gurilor și de amar îndelungat, nevestei mele i-a secat al laptelui izvor. Ai mei pierduți sunt pașă toți, o mântuiei de vrei că poți. Dă-mi bani pe cal, că sunt sărac, dă-mi bani. Dacă îl găsești pe placă, dă-mi numai cât socoți. El poartă calul dândocol, în trap grăbit, în pas domol, și ochii pașei mari s-aprind, cărunta-i barbă netezind, stămut de suflet gol. 1000 de țechini primești? O, pașă, cât de darnic ești! Mai mult decât în visul meu să-ți răsplătească Dumnezeu așa cum îmi plătești. Arabul ia cu ochii plini de zâmbet 1000 de țechini. De acum ei sunt scăpați, de acum vor fi și ei bogați. N-or cere la străini, nu vor trăi sub cort în fum, nu-i vor cerși copii în drum. Nevasta lui se va întrema și vor avea și ei ce da săracilor de acum. El strânge banii mai cu foc și pleacă, beat de mult noroc, și aleargă dus d-un singur gând. Deodată însă, tremurând, se întoarce, stă pe loc, se uită lung la bani și pal, se clatină ca dus de-un val, apoi la cal privește drept, cu pași rari, cu fruntea în piept, s-apropie de cal, cuprinde gâtul lui plângând și în aspra-i coamă îngropând obrajii palizi, pui de leu, suspină trist. Odorul meu, tu știi că eu te vând. Copiii mei nu s-or juca mai mult cu frunze în coama ta. Nu te-or petrece la izvor, de acum smochinii din mâna lor, ei n-or avea cui da. Ei nu vor mai ieși cu drag să întindă mâinile din prag, să iau cu mine în șapte rând. Ei nu vor mai ieși râzând în calea mea și rag. Copiii mei cum să-i îmbun? Nevestei mele, ce să-i spun când va întreba de El Zorab? Va râde întregul neam arab de bietul Ben Ardun. Rahira, tu, nevasta mea, pe El Zorab nu-l vei vedea de acum urmându-te la pas. Nici în genunchi, la al tău glas, el nu va mai cădea. Pe Ardun al tău, pe Ben Ardun, n-ai să-l mai vezi în zbor nebun. Pe urma unui șoim ușor, ca să-ți în puște șoim un zbor, nu-i vei pofti drum bun. Nu vei zâmbi cum saltă în vânt Ardun al tău în alb veștământ, și ca să simți sosirea lui mai mult, de acum tu n-o să pui urechea la pământ. O, calul meu, tu, fala mea, de acum eu nu te voi vedea cum ții tu nările în pământ și coada ta fuior în vânt, în zbor de rândunea, cum mesteci spuma albă în frâu, cum joci al coamei galben în râu, cum iei pământul în galop și cum te așterni ca un potop de trăsnete în pustiu. Știa pustiul de noi doi și zarea se îngrozea de noi, și tu de acum al cui vei fi? Și cine te va mai scuti de vânturi și de ploi? Nu vor grăi cu tine blând, te-or înjura cu toți pe rând, și te vor bate odorul meu, și te-or purta și mult și greu, lăsate vor flământ și te vor bate odorul meu, să mori tu cel crescut de noi. Ia-ți banii, pașă! Sunt sărac, dar fără cal eu ce să fac? Dă-mi calul înapoi! Se încruntă pașa. Ești nebun? Voiești pe ianicer să-i pun să te dea câinilor așa? E calul meu și n-aștepta de două ori să-ți spun. Al tău? Acel care îl crescu iubindu-l, cine, eu or tu? De dreapta cui ascultă el din leu turbat, făcându-l miel? Al tău? O, pașă, nu, al meu e, pentru calul meu mă prinde piept cu Dumnezeu. Ai inimă? Tu poți să ai mai vrednici și mai mândri cai, dar eu, stăpâne, eu
Întreaga mila ta o cer, Allah e drept și Allah din cer va judeca ce-i între noi, că mă răpești și mă despoi, mă arunci pe drum să pierd și lumea te va blestema, că-i blestem făptuirea ta. Voi merge, pașa, să cerșesc, da, mila voastră n-o primesc, ce bine-mi pot studa. Dă, pașa, semn să-l dezbrăcați și binele în vergi îl dați. Sare unucii, vin, îl prind, se-ntoarce arabul răsărind, cu ochii înghețați, el scoate grabnic un pumnal și un val de sânge, roșu val de sânge cald a izvorât din nobil în comatul gât și cade bietul cal. Stă pașa beat, cu ochii topiți, se trag spahii încremeniți, și arabul, în genunchi plecat, sărută sângele închegat pe ochii înțepeniți. Se-ntoarce apoi cu ochii păgâni și aruncă fierul crunt din mâini. Dor răzbuna, copiii mei, și acum mă taie, dacă vrei, și aruncă-mă la câini. El Zorab, de George Coșbuc. O zi frumoasă să aveți!